Vino, lumina adevărată, care luminezi întunericul inimii noastre, vino, viață veșnică, care ne învii din moartea păcatului, vino, taină nerostită, comoară fără de nume, chip dincolo de orice înțelegere, bucurie fără de sfârșit, vino, lumină neînserată, așteptare neînșelătoare a celor ce vor aduce mântuirea. Vino, ridicarea celor căzuți, care ne ridici din prăpastia păcatului și ne așezi pe calea mântuirii, vino, învierea celor morți, care ne înviezi din neputința și deznădejdea noastră, vino, atotputernice, care pe toate le-ai făcut și pe toate le prefaci numai cu voia ta. Vino, cel ce nu poți fi văzut, nici atins, cel pururea nemișcat, dar care te miști pentru a te pogorî la noi, cei ce viețuim în iad. Vino, nume mult dorit și îndelung slăvit, vino, bucurie veșnică, vino, cunună neveștejită. Vino, tu pe care atât te-a dorit și te dorește mult chinuitul meu suflet, tu, care m-ai despărțit de toate cele ale lumii și care m-ai învrednicit să te doresc pururea. Vino, suflarea și viața mea, care mă învii din moartea păcatului și mă umpli cu harul tău, vino, mângâierea sărmanului meu suflet, care mă consolezi în necazurile mele, vino, bucuria, slava și nesfârșita mea dulceață. Vino, Hristoase cel blând, care ne-ai iubit atât de mult încât ai jertfit viața ta pentru mântuirea noastră, vino, păstorul cel bun, care ne păzești de orice primejdie și ne călăuzești în calea cea dreaptă, vino, mielul lui Dumnezeu, care ne iei păcatele și ne dăruiești viața veșnică. Fii cu noi în fiecare clipă a vieții noastre și în veșnicie, Doamne Iisuse Hristoase, pentru că numai prin Tine putem ajunge la Tatăl. Amin.